Bine ați venit la lecția de meșterit cu Ionela Lungu, un proiect al Centrului pentru Cultură și Arte Carmen Seculare, Neamț. Astăzi, la lecția de meșterit, l-am invitat pe meșterul popular din Mulești, Costi Lungu. El sculptează bâte, baltage, toiege. Pentru început, o primă lecție va fi cum încrustăm o linguriță. Suntem la atelierul de sculptat în lemn, încrustat mai bine spus. Astăzi vom face o linguriță încrustată cu gură de lup. Este o încrustătură tradițională românească, nu este sculptură. Atenție, este foarte ușor de făcut. Avem o linguriță pe care o putem cumpăra sau dacă ne o facem noi singuri acasă, asta va fi în altă lecție. Și tragem o linie pentru a ne trasa direcțional câteva dungi. După care avem nevoie de un cuțit bine ascuțit. Aveți grijă cum umblați cu scule din astea pentru încrustat, pentru că sunt foarte ascuțite, da? Și gura de lup este o încrustare stilizată după dinții lupului, pe care știe toată lumea. Atenție! Se face o primă încrustare aici, a doua aici, încă una, apoi se scoate interiorul, miezul. O altă tehnică ar fi să facem așa. Mergem cu încrustarea numai printr-o singură linie, pe o singură parte, dar pentru asta trebuie mai multă dexteritate. Nu este greu. Important este niciodată să nu folosiți cuțitul spre mână sau spre degetul cu care lucrați. Deci, faceți aceeași linie până la capăt, după care vă întoarceți, nu știu cum să... Da, deci vă întoarceți așa, da? Atenție, aici, cu partea dinspre vârf, mai adânc spre încrustarea respectivă. Deci, și acum rupem ușor, dacă nu se rupe, mai încercăm o dată. Este foarte simplu. Este foarte simplu după ce încercați mai mult acasă. Dar o să aveți satisfacție după mai mult lucru. Lingurițele vi le puteți cumpăra de la orice stand de meșteri populari. Dacă mergeți prin târguri, găsiți și lingurițe mai mari, lingurițe mai mici. Important este să fie un lemn moale și să aveți un cuțit bun, da? M-ați urmărit? Uitați. Nu e de ajuns de adânc? Mai dăm o dată. Este simplu. Bine că la primele lucrări o să fiți dezamăgiți. Dar dacă mergeți cu dungile astea cu creionul, dacă folosiți și o riglă, o să fie mai drepte. Dacă sunt mai drepte, e bine, dar arta populară de obicei nu respecta numai decât liniile drepte sau... Era foarte important să aibă un model care să placă omului. Mergem și pe partea asta. Nu știu dacă o să termin lingurița asta, pentru că durează destul de mult. Deci astăzi v-am spus despre gura de lup. Săptămâna cealaltă o să vorbim despre solzul de pește. Ăsta este solz de pește, dar făcut altfel. Modelul ăsta pe care îl vedeți aici este făcut altfel și cu o daltă mai specială. Vă prezint săptămâna cealaltă dalta pentru solz de pește. Cam astea sunt sculele care sunt folosite în arta populară. Eu am făcut
Deci lingurița asta, aici puteți să-i faceți gâtul cât vreți de mult. Încă o dată, cuțitul trebuie să fie foarte bine ascuțit și niciodată nu-l folosiți spre interiorul mâinii, spre deget, spre tot timpul înspre afară, ca să evităm accidentele, da? Vă doresc succes! Dacă aveți nevoie de lingurițe, puteți găsiți la noi. Aceasta este lingurița care trebuie terminată de voi acasă. Vă doresc succes! Acum că meșterul popular Costi Lungu ne-a arătat cum se încrustează o linguriță, încercăm și noi acasă, dar cu grijă. Hello, my name is Cătălin Burlacu and I'm a high school student from Romania. I'm 18 years old and I'm in 12th grade. My main hobbies are robotics, digital modeling and 3D printing. I have been using 3D printing mainly in my hobbies. For about 4 years I have been participating into a competition named First Tech Challenge, where you need to build a robot to do certain tasks and compete with other robots. Everybody wants the best robot, but in order to have the best robot, you need to innovate. That means you need unique parts for your robot. Parts you cannot buy, so you need to design and print them. So for about 2 years I've been designing and 3D printing custom parts for our robot. So you've designed the product, you have the STL file and you want to print it. You need to use a software that creates a G-code for your STL. So this is the final product. It has 0.15 layer height, 70% in fill density. It had generated support. As you can see, I removed it. One of the problems I faced during the production process is the fact that the generated support left some marks on the back of the spoon. Support was needed for this print because some parts of the spoon were not directly placed on the heat bed. That's why after I removed the support from the spoon, I took some sandpaper and used it all over the back of the spoon. You need to be patient. Things may not be pretty from the beginning, but with time, you will find it easy and even enjoyable.